Uite metroul ăla, trebuia să-l facă pe la noi Sorescu, sau cum îl chema pe fostul primar al capitalei, de zicea că face metrou suspendat. Pe aici se pare că a reușit. Uitați cum țin cărnița la uscat, la aer. Mama mea! Nu știu ce să zic. Deci, și pus aici, am puii mei în plin trafic, adică trec mașinile, poluarea maximă. Tocmai ce îmi făceam o poză aspectuoasă și când văd, uite cine era pe mal. Hello! Cum se strigă oare? Și cea mai răspândită treabă, am văzut-o exagerat de mult deja, în mall, foarte multe clinici de înfrumusețare. Puze, grăsimi, abdomen plat, fese, tot ce vrea sufletul tău, aici e locul. Deci pur și simplu vii la mall și te faci gigea. Uite, e full peste tot. Ia ca am ajuns și pe la niște mini catacombe, aș putea să le spun. Deci asta este la vreo 10 minute de centru. Bună dimineața, oameni buni și frumoși! Cum, de unde știu că sunteți buni și frumoși? Păi eu știu cine se uită la aceste videoclipuri. Să vă dea Dumnezeu sănătate. Ia stai să mă dau să nu mă ia domnul motociclistul. Am început ziua plin de voieșie și am plecat să colindăm și să cotrobăim prin... Exact, și să ne uităm cam ce se întâmplă pe aici prin Bangkok. Avem la dispoziție vreo 5 ore. 5 ore până când ne pleacă trenul de noapte. Așa cum vă povesteam ieri, plecăm cu trenul de noapte să mergem spre Chiang Mai. Dar până atunci, hai să vedem ce descoperim pe aici pe străzile astea frumoase. Cam cât de frumoase poate să fie tuctucurile aici, colorate, uitați-le. E practic o explozie de culoare. Super vesele, zici că sunt mașini de jucărie. Foarte faine. Orașul are un vibe foarte interesant. Cum am remarcat și aseară, acum parcă se vede și mai bine. Sunt multe clădiri înalte, zgârienori așa la orizont. Combinat totul cu piețe în astea super joase, locale, înghesuială pe trotuar. E un mix așa, aș putea să-l numesc oarecum oriental, dacă îmi permite. Bai, sunt tot felul de mini locuințe din astea foarte mari, discrepanțele. Deci încă o dată, aș putea să numesc un oraș până acum al contrastelor. Hai să vedem puțin ce găsim pe stradă aici în Bangkok. Foarte frecvent vom găsi ceva de mâncare. Pe alocuri și chestii de beauty. Iasmin vrea să cumpere niște măști pentru că pe aici, v-am spus, oamenii sunt foarte purtători de măști și chiar se uită un pic urât dacă nu porți. Noi avem unele cam îmbâxite, trebuie să recunoaștem, și vrem să luăm una. Mâncătorii din astea, ia să vedem. Cât costă astea? Culoare, ca să porți și tu. Ia de care vrei, bine, că din punctul meu de vedere toate sunt ok, toate sunt la fel. Vorba și piesei, dacă o știți. Așa, pe aici mâncătorii, iată, din nou unde mănâncă oamenii în general din zonă. Ia să vedem ce mai găsim pe aici. Mai găsim, cred că aici doamna sigur pregătește tot ceva în zona de food. Da, uite, a scos standul, spring rolls, hello, chestii de mâncare, mecanică. Aici cred că sunt pompe. Deci, cum vă spuneam, este un amestec foarte interesant de chestii pe care le poți găsi pe o stradă din Bangkok, destul de centrală strada. Deci destul de centrală. Uite, găsim și spălătorie, cusătorie, hello, apă din aia de v-am arătat cu un bat de poți să faci refillable. Noi avem sticla la noi. Un bat litru, 5 bați 5 litri. Ofertă 18 bați, 20 de litri. Mâncare din nou, deci de toate. Bancă vis-a-vis, v-am zis, este un amestec total de chestii pe care le poți vedea pe aceste tălțe. Iată și pe a mea că vine bucuroasă că și-a făcut cumpărăturile și a luat o mască în asta tot de rață. Auzi ce cum bine arăt? Bine, bine? Foarte bine. Ia. E super, o să-ți arăt imediat. Sunt cam mici, nu știu dacă-ți vin. E ok.
ai loc să respiri. Și cam asta vedem deocamdată pe străzi. Și neapărat să vă spun o chestie. Am remarcat, sunt foarte mulți oameni, oameni pe stradă, oameni de-ai străzii, ca să spun așa. Dar nu cerșesc. Deci nu te agasează, nu te stresează. Dar încă o dată am văzut foarte mulți, cel puțin și aseară, era plin de oameni pe stradă, nu vă exagerez. Și da, asta e cam trist, cam asta e realitatea la oraș, foarte mulți oameni ai străzii. Deci pe mâncare, după cum vedeți, iau niște ouă din astea așa roșii, dacă le vedeți acolo, nu știu ce e cu ele. Le-am tot văzut, ouăle alea roșii. În niciun caz n-au legătură cu ce facem noi cu ouăle roșii, dar la ei cred că, nu știu, chiar o să întreb la un moment dacă sunt curios. Străduțe, vedeți, balamuc cu de toate. Mamă, și asta e extremă. Uitați cum țin cărnița la uscat, la aer. Mama mea. Nu știu ce să zic. Deci, și pus aici, am puii mei în plin trafic, adică trec mașinile, poluarea maximă. Dar, na, așa e modelul, știi cum e. Peștiuț, cărniță, na, ce să zic. Bine, faza e că eu, de exemplu, n-am știut cum se usucă porcul ăsta, că cred că porc era acolo, bucățele de porc, care sunt și crispy. Le vezi direct că le mănânci, dar n-am știut că asta e tehnica de uscare la trafic, la fofea. Da, acum, noi am avut noroc deja de cât timp suntem în Thailanda, n-am avut niciun fel de toxinfecție, de niciun fel, de nicio treabă. Am avut noroc, habar n-am, nu știu ce să zic, dar dacă ar fi să o luăm așa după normele sanitare, te iei cu mâinile de cap, adică la ei ouăle niciodată nu le-am găsit la frigider, toate sunt ținute la soare, la căldură, la puii mei și nicio problemă încă o dată. Nu știu ce să zic, să ne ajute bunul Dumnezeu să ne ferească ca și până acum. Cum mergeam pe stradă, am găsit un boba tea din ăsta, să vedem și noi cum e pe aici. Că în București am căpiat cu ele. Și se pare că vom merge pe ceva simplu, adică un ceai verde și cu lapte. Iar eu o să merg pe ceva variantă cu Jasmine, așa că era un Harley, să-i dea Dumnezeu sănătate, se aude frumos, dar mi-a omorât sunetul. Deci eu aș merge pe un Jasmine cu miere și Yasminul să meargă pe un Green Tea cu ăsta, Green Tea cu lapte. Green milk tea. Exact. Care e diferența între green tea latte și green milk tea? Că practic și milk are lapte, dar... Vedem. Oricum la 29 e un preț bun. E 40 la 7. Deci la 7 e 40, aici e 29. Hai să vedem ce iese. Să vedem ce-o fi, să vedem cum ar zice și piesa. Ce-o să iasă. Alex, Da. uite, arată picioare din plin. Da, chiar că. Capac din asta, Da, arată... doar mă costă 4 lei. În București sunt 20. Exact. Deci mai avantajos. Și de arătat arată la fel. Pentru iubitorii de plante, eu vreau să primez această plantă. Am înțeles că nu prea știam nici eu treaba asta. De la prietenii noștri din Germania, că genul ăsta de plante, care sunt așa bicolore și amestecate cu fruct din astea împărțite, etc., pot ajunge să se vândă și cu câte 200-300 de, și atenție, euro. Fiți pe fază, 200-300 de euro, vă dați seama? Aici nu știu exact care e treaba, chiar l-aș întreba pe domnul ăsta de ce ține. Dar am înțeles că e o întreagă piață cu plantele astea rare, combinate așa. Păi, sper că e reală, sper că nu filmez de plec la ea așa. Pare puțin fals. Nu știu. Ia, să întreb. Băi, frate, cred că e falsă. I have. Vai, ce m-am păcălit. Thank you. Excuse me, sir, this is real? Real? Plant. Real? No. The plant. No. This. Real? No, real. M-am păcălit și ce explicații dădeam eu pe aici, uite că avea, se vede aici la înșurubare. Not real, firar să fie. Asta e, dar înțeles, de-aia am crezut că omul e pe bogăție. Thank you. Thank you, sir, thank you.
Da, a fost funny oricum. Bye, cap în cap. A fost funny. Ia uite cum arată și bobatiu. Nu e boba, că n-are bubbles. N-are bubbles, bine. Cum îi zice el? Uite, ăsta avea, Kangaroo. Și ăsta era la ofertă la 19, nu? Chestia este că v-am zis, planta aceea de eu filmam foarte frenetic, dacă era reală și că așa se estima la 200-300 de euro minim. Am mai aflat și eu o chestie nouă. Mă gândeam ce înseamnă dacă ți se usucă. Cam ce jale o fi în clipa aia. Na. Întotdeauna acolo unde sunt ciudățenii de ale naturii, oamenii vor fi disponibili să plătească pentru ele. Hai să te văd cum faci degustare. Hai să guși-o din zama asta, să văd ce-i cu ea. Cred că e bun, că e un ceai normal. Mamă, ce bun e. Ia. Păi cum poate să nu fie bun? Un ceai de iasomie făcut, adică cum ar veni. Cam dulce, de la miere, dar are De la miere. Are rumă puternică de miere. Miere, da, deci e asomie cu miere. Și cu ceai verde. Perfect. Sănătate. Iar mai lipsește biscuiți. Ce? Din aia Haideți dulci. să facem eu puțin. Cam are să facem Sunt super buni. Sunt super buni. schimb. Hai, schimb. Dă să iau și de la tine să văd cum e. Al meu e foarte dulce, n-are deloc gust de matcha. Are gust de ceai verde foarte îndulcit. E bun. Mai bun el. Da, Am făcut schimb. Împărțim totul, ca de obicei. Mai ales când al meu e mai bun. Partea bună la ceaiul ăsta e că e atât de dulce încât își ține și de foame. Am ajuns cu ăsta verde, dar după aia sigur o să vrea înapoi. Sunt convins de treaba asta. Am găsit și cel mai lung semafor de pietoni, dura undeva la 65 de secunde. 70. 70, auzi, de când am început să-l vedem. Hai să vă arăt o bucată clădire interesantă. Cum merge așa pe stradă, au rămas fără materiale și l-au făcut așa pe pierdut, pe retragere, cum s-ar zice. Și din alt punct se vede la fel de interesant. Deci că este o clădire pixelată. Ia uitați ce frumos! Temple, zgârie norul, am zis, amestecul peste tot. Foarte tare. Ne place. Ceva grandios. Pe aici șosele suspendate. Arată bine. De-aia zic că e foarte interesant amestecul ăsta. La orice intrare, mai ales unde avem un tur din asta așa spectaculos și peste tot o să vedem asemenea amplasament în care este venerat regele. Foarte frumos din partea lor. Uite metroul ăla, trebuia să-l facă pe la noi Sorescu. Sau cum îl chema pe fostul primar al capitalei, deci zicea că face metrou suspendat. Pe aici se pare că a reușit. Am ajuns în parc, frumos aici. Noi zicem că are un aer așa de Central Park, cu toți zgârienorii ăștia de jur împrejur. Partea distractivă este că ne-a fost luată temperatura când am intrat în parc. Să nu cumva să avem temperatură. Sunt foarte drastici cu condițiile pe aici. Și dacă cumva aveam masca dată jos să bem un pic de ceai, să uitau la noi un pic, am câși. Dar încă o dată, noi nu suntem anti. Noi suntem normalizare, dar aici nu prea ai cum. Și așa că trebuie să te supui. Nu vrem să deschidem un subiect în acest sens, doar că noi știm cum e prin Europa. Și, na, nu zicem să nu purtăm. Da. Să nu ne frece acum la melodie că dacă beau un pic de ceai să ținem mașcheta. Cred că ați înțeles ideea. Se poate anunța și un pic de frontus atmosfericus, să bage un pic de ploaie și evident o să ne prindă un pic pe aici în spațiu liber, dar nu e nimic problematic. Ne place, suntem obișnuiți. Apa e un pic cam verde așa, dar cred că e plină de pești, că văd o grămadă de ochiuri acolo, aviz pescarilor amatori. Ia uitați-vă ce e acolo, ochiurețe, ochișoare. Pentru a reveni puțin la subiectul măștii, că știu că este unul fierbinte, a fost și va fi.
Noi suntem în spațiu deschis acum, da? Deci suntem în aer liber. Aici era discuția, că da, înțeleg, în clipa în care intrăm în interior, uite, în 7-Eleven, peste tot, ne ia temperatura, punem masca, e ok, înțelegem niște reguli. Dar acum suntem în parc, suntem în aer liber, ce Dumnezeu. Ia uitați-vă, stați că mă duc așa. Aici sunt doi cetățeni care nu poartă că sunt aici, dar le flex. Dar dacă mai stau și mai urmăresc așa de... ia uite, alt cetățean care nu poartă. Ce ai făcut, mă, năiene? Deci sunt mai mulți oameni. Cetățeanul da. Sunt mai mulți oameni care înțeleg ce înseamnă normalitatea zilelor acestora, la fel cum sunt mulți exagerați. Tocmai ce îmi făceam o poză aspectuoasă și când văd, uite cine era pe mal. Hello! Cum se strigă oare? A văzut-o, are aici un candidat, are un porumbel, s-a uitat după el, poate va face parte din masa lui, poate nu se știe. Putem vedea picioarele astea? Picioarele astea, nu știu, să vedem ce se va întâmpla, ce urmează. Fiți pe fază. Nu e chiar cel mai mare varan pe care l-am văzut, putea fi și mai mare. Dar partea distractivă e că m-am așezat pe bancă, aici, să fac o poză, asta cu găinațul. Și cum stăteam eu să fac poză, m-a ridicat, zic, mă, ia uite, bă, frate, cine era aici lângă mine. Ia imaginați-vă să fiți în parc, în România, și să vedeți așa ceva. Vara a plecat, vara a apucat cumva sperietura. Ei, ci că nu prea sunt periculoși, numai că au o saribă destul de bogată în tot felul de bacterii. Deci, mai ales cum suntem noi ciupiți pe toate picioarele, dacă bagă niște bacterii pe la piciorușe, nu-i prea bine. Da, hai să-i dăm niște spațiu să vedem dacă natura își va intra în ciclul natural, dacă cu guștucii ăștia... Exact, hai să-i dăm spațiu, ne mișcăm ușurel. Dar mulți se mai gândesc, că vezi cea la echipare, se uită așa încolo. Păi da, da. Din ușa aia, vezi? Dar nu numai că e analitic, da. Gândește-te că eu nu l-am văzut. Eu m-am pus la poză, toată treaba, nu l-am văzut. Ia uite, mamă, câta limba are, bă, frate. Și pare că mestecă o gumă în continuu. Da. E bun de făcut reclamă la gumă, într-adevăr. Mamă, dar a scos o limbă. Ia uite, ei, că să mișcă. Știi, și acum e întrebarea, cam cât de repede poți să fugi. Dacă ea ăsta spre noi. Nu cred că mănâncă păsări, cred că Nu. mănâncă doar... Oameni, cred că mănâncă pe domnul de la pază. I-a pus gânărul lui domnul de la pază, fii atent, se va duce la el la glezne, îl ia, domnul de la pază nu știe ce urmează să-i se întâmple. A, uite, și vine pe la spate așa perversur. Opa, ce-a găsit acolo? Mamă, cum am înghițit-o pe toată. Instant. Nici nu am apucat să înțeleg ce s-a întâmplat și am înghițitat totul instant. Cum arată sezonul pe ăsta în Thailanda? Păi te plimbi prin parc, începe ploaie de genul ăsta așa, buf, out of nowhere, cum s-ar zice pe românește, după care te uiți încolo și vezi că e senin, zici, bă, dar de unde ai venit? Și încolo e tot senin, dar nu înțelegi de unde plouă. Cum s-a întâmplat treaba asta taman acum? Două răpăială din asta totală și în 10 minute zici că n-a fost nimic. Deci v-am zis, dacă ne uităm de jur împrejur, este senin peste tot. Bine, ok, un pic aici, un pic de nord, dar peste tot, în rest, așa, nu mai e nimic. Hai că ploaia a trecut, am putut să ieși, adică a durat fix vreo 2 minute maxim. Și m-am dus aici să văd că e foarte prietenos, adică aici sunt oameni aici, el n-are niciun fel de treabă, n-are niciun fel de stres. Bine, mi-ar fi teamă că sunt la degețele goale, dacă dă, mai ales că am și ciubiturile astea de țânțar, sunt curând deschise la piciorușe, ceea ce nu e deloc ok pentru bacteriile de le are domnul varan în gură, dar e super friendly. Ia uitați-l pe ăsta cum vine. Asta e chiar un pui de crocodil, uitați-vă cât are. Păi da, uite-te tu și cât de mare e. Asta e mama lui ăla. Uite-l ce spate are. Oi.
uite la mine așa, trece nepăsător, chiar sfidător pe locuri. Wow, ok. Hai, ieși ca să te vedem uite câta coadă are. Dacă îl vedeam pe ăsta pe uscat, vă speriați, credeți-mă. Uite, și peștii sărau din calea lui. Dar e next level. Mama mea, cred că am prins un moment în care se împerechează varanii. Partea distractivă că erau fix în spatele nostru tot timpul, că noi am stat toată Exact. O, da, mari, incredibil de mari. Uite la ei. Cât am mai reptilele. Îi bagă limba în urechi. Aviz nerecomandat minori. Glumesc. Natura își face treaba. Deci un fel de grădina zoologică comparat cu grădina zoologică combinată cu parc. Hai să le distracție că am mai venit tu. Uite la cum este din apă. Deci sunt 3 acum. Să te ține Nică, să vedem acum treaba ce o să iasă. Likes to watch. E mare șopărleala aici. Maxim. Hai de capul, știți de mine. Dacă se organizează ăștia să tăbare pe noi, cred că ne fac ceva deranj. Frumos și pe aici, am ieșit din parc. Chiar arată foarte fain parcul ăsta în centru. Așa cum spuneam și mai devreme, n-am fost în Central Park în America. Dar poate fi o comparație reușită. La 10 metri distanță de parc se află acest Central Mall, cred că poate fi. Noi nu suntem. Da? Silon. Aici, să-l vedem mai bine. Este un mall. După cum v-am spus, noi nu suntem fierți pe mall-uri, dar au aer condiționat și mie mi-e cam poftă de junk food. Să vedem dacă l avea pe aici. Hai să intrăm. Frigul-i frig. Am intrat la Răcorică. E bine, e bine. Ia uitați idei de business străznite. Deci în acest restaurant vii frumos, te așezi la masă, ai o plită pe mijloc și ai mâncarea de gata pregătită acolo și ți-o prepari singurel, cum e cazul și aici. Sunt oamenii, iată, îi mănâncă fericiți, au masa, toată treaba ok. Și deci cam asta este sistemul. Îți faci singur mâncărica și te și bucuri. Dar asta e nou, adică noi am mai încercat așa ceva, dar nu era cu plită electrică. Și la ei se poartă treaba asta, să-ți faci tu mâncarea așa cum ți-o dorești. Vine frumos, doamna te servește cu ce ai nevoie. Uite, domnul își frige aici supa. Tot acâmul. Foarte tare. Și sunt și mese în astea extinse. Uite, dacă vrei să vii cu metrie mai mare, ai 2 plite. Foarte, foarte fain. Și cea mai răspândită treabă, am văzut-o exagerat de mult deja, în mall, foarte multe clinici de înfrumusețare. Puze, grăsimi, abdomen plat, fese, tot ce vrea sufletul tău, aici e locul. Deci pur și simplu vii la mall și te faci gigea. Uite, e full peste tot. Am văzut multe clinici, adică aici ce vă arăt e o mică parte, numai că la un etaj mai jos era plin, da, merge, uite. Uite, și încolo.
Și, hello, și aici, bine, aici văd că e și Amway, care cunoște ceva mai internațional, dar mai sunt foarte multe clinici de înfrumusețare, creme, chestii, orice pe beauty e la mare apreciere. Și sigur merg, că de-aia sunt atâtea. Mall-ul e destul de mare, are multe etaje și mi-a plăcut, e o experiență ok, fain. La Amway aici au și Amway Cafe, e full, deci se pare că industria rupe pe partea asta de vânzări. Eu n-am văzut sincer așa în România să fie atâta populație și mi se pare fabulos, deci e rupere pe partea asta. Deci cine lucrează la Amway, aici e piață. Am ajuns și la un prânz păcătos pe junk. N-am găsit KFC sau Mac în zona, așa că am găsit ceva de genul Texas Chicken, mi se răsuflă din backstage. Ceva cu pui prăjiți, zăpăceri de genul ăsta. O să vedem imediat ce am luat. A costat 158, deci destul de scump junk-ul pe aici. În condițiile în care un patai e vreo 50-60 până îl mâncam noi. Aștept comanda și o să filmăm exact cam ce s-a primit. Primești paharul dacă e să-ți pui tu singurel băutura. Mai punem un pic. Ne-am luat ceva lejer de primăvară-vară. Era un fel de combo. Un fel de combo și dacă tot mâncăm la junk să fie cu ceva lejer. Băi, oamenii ăștia sunt obsedați cu coriandru peste tot, mă omorât. Nu știu dacă și vouă vă place sau nu prea coriandru. Mie îmi place dacă e în cantități mici, așa. Dar aici, e efectiv exces de coriandru. Da, o porțioară mică de cartofi. Ne ține de foame până mai spre seară când vom ajunge la tren. Și deci ne distrăm acum cu un mini junk. Până acum, ce putem să observăm este că puiul e dulce. Iar burgerul e picant bine de tot chiar. Dar una peste alta e ok. Nu putem compara neapărat cu KFC-ul. Mie mi se pare că ăsta e mai bun, parcă mai clean, așa mi se pare. Și nu e deloc uleios. Mă refer aici la pui, nu e deloc uleios. Iar la burger cum e bine burgerul. E ok, nu? Da. Deci o mâncare să țină de fomică. I-ați venit și la și o gogoșică din asta cu peanut butter și cu ciocolată, ceva delicios. Din mall. Din mall, dar o mâncăm și aici. Concluzia este că la Texas Chicken am mâncat destul de decent, de 159 de bați. Am mâncat chiar amândoi. Urtica este plină și a făcut treaba, să spun așa. Și am ieșit pe stradă să ne ducem înspre cazare, să ne luăm bagajele și apoi la gară cu noi, căci vorba aceea avem un tren de prins. La 200 nu știu câtă carte și alte două mai mici. Uite, ne uitam la meniu. Deci, pare că sunt variante din astea de combo. Uite câte sloi la 200. Da, erau ceva. Dar al nostru a fost cel mai bun. Dar a avut și suc. La Exact. astea trebuie să pui plus 29. Da. Cine a stat și s-a gândit și a ales? Tu, dragoste mea, mereu facem economii și asta e cel mai bine. Da, deci am avut cel mai echilibrat meniu, am mâncat bine și e tot ok. Aude ce trafic aici. Deci aici e o zonă așa aglomerată și deasupra este și acel skyline, cum îi zice, de merge pe deasupra. Merge și cu autobuzul, 67, se mișcă repede, treaba aici. Se ia biletul de la intrare. Hello? Hai să ne punem aici, Ezin. Doamna s-a oferit să ne ajute să ne vândă biletul. Se discută cu tot autobuzul, practic, acum. Cine cumpără, ce cumpără și cum cumpără. Dar bine că se poate plăti în autobuz, asta e de reținut. Deci a fost 13 bați de persoană costul. Noi citiserăm pe net că ar fi trebuit să fie mai ieftin, dar ne-ar fi luat așa preț de turiști. Deci 1-3 de persoană, 13 bați.
acum vedem și noi care experiența aici cu transportul în comun. E bine măcar că ai aer condiționat. Și asta ne ajută să nu nădușim. Ia ca am ajuns și pe la niște mini catacombe, aș putea să le spun. Deci asta este la vreo 10 minute de centru. Sunt tot felul de spații în acestea care în mod sigur vor fi dărâmate, dezafectate. Deci arată foarte ciudat, deși suntem atât de aproape de centru. Trăiască Google Maps-ul care ne duce prin tot felul de cotloane. Nu ne putem plictisi niciodată. Aici pare că sunt niște spații în care s-a locuit la un moment dat și în care poate se mai locuiește pe alocuri. Și sunt niște ghetouri, așa, zici că a picat pe aici bombilii. Așa arată. Ăsta sigur va fi dărâmat probabil, spațiul ăsta de pe aici la un moment dat. Și am ajuns și la tren. Ia uite ce mare și frumos e, în jos. Trenul către Chiang este pregătit să plece din gară. Am ajuns și în tren. Băi, arată foarte bine. Deci chiar arată, din punctul meu de vedere, super civilizat. Eu mă așteptam să fie ceva mai nasol în interior, vă spun sincer. Super condiții. Ia Iasmin, prezintă-ne aici camera ta. Vino, deci stai Hai. deschid ușa. Welcome to my crib, zi. Stai deschid ușa. Vino, haide. Haideți, bine ați venit la mine acasă, ha? Uite aici condiții de 5 stele, se face și curat. Tot ce vrei, tot ce îți dorești.